Nu, aplicația mai gheabă. Ce mă? Deci cu ăsta merg. 1 punct, deci 1 punct. Au, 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 aoleu, aoleu, au. Au. Aoleu. Aoleu. Cine e ăsta? Ia, să vedem. Ia, aoleu. Aoleu. Vezi că am 2-3 acum să stau acolo, la final văd că. Cred că o să se duc 4 pentru că, da, pe rapid. Ia. Unde care bombele astea? Că nu știu.